Nu dacă el a pus la poartă. Eu sar gardul, ce crezi? Unde poți sta acolo? Oi, dar mă crezi că-i pis de știu trântă, ia la dânsa și face. Gata. Huiac în parceea! Nu? Coțe! Ține, ui! Hai băi, ajută-mă! Ce, te împing? Te împing? Împingi! Ți-ai de ghedești paleră în pizda, mă! Du-te mă de așa că n-am furat mie mine. Mă, că fără inset, că nu-i de furat, mă! Lasă-o că set ca Dacă mine. dau drumul în pizda, care e mâncat? Haide, băi, parcă e o fată mare, băi, să te gura, mă, mine. Nu ne este asta, iei utiu cu școală și cu dă privet aici. Stai înapoi, să mai fiu foarte. Ești bine un pargent, vei? Șofuleala. Nu este foarte. Băi, dar să pui pe YouTube, băi. Sectorul numărul 1. N-auzi, stâi să-l pula, e nebune!